Bine ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour și după cum v-am promis data trecută, astăzi vorbim despre codependență. Data trecută menționasem personalitatea histrionică, care este o personalitate dependentă și care creează dependență și are o afinitate, să spunem mai bine decât are o afinitate pentru dependență. Ca atare, în preajma unei persoane histrionice există și codependenții. Personalitatea codependentă seamănă foarte mult cu personalitatea histrionică, însă nu este același lucru. Există diferențe între ele. Persoana codependentă consideră că nu merită iubire, are o stimă de sine scăzută, consideră despre sine că nevoile sale nu sunt importante și se dedică întru totul celorlalți. Cu siguranță ați auzit foarte multe persoane în jurul dumneavoastră spunând acest lucru. Pentru mine cel mai important este binele celorlalți. Eu nu pot să mă liniștesc până ceilalți nu sunt bine. Eu nu pot să mă simt bine cu mine dacă ceilalți nu sunt bine. Ei bine, acest lucru înseamnă că nevoile sale sunt date la o parte, ignorate complet și veșnic veți auzi de la aceste persoane: eu nu știu ce simt. Dar este diferit față de histrionic. Histrionicul știe exact ce simte. Histrionicul nu așteaptă să-i spună cineva dacă este ok sau nu este ok. Histrionicul pleacă direct de la ideea că este ok, iar celălalt trebuie să-i ofere. Codependentul însă este exact invers. Îi cere celuilalt să-i spună cum să fie, îi cere să îl valideze. Am făcut sau nu am făcut bine? Sunt important sau nu sunt important pentru tine? Mă iubești sau nu mă iubești? Frica cea mai mare a codependentului este respingerea, abandonul și singurătatea. Codependentul se teme de singurătate exact la fel ca histrionicul, doar că histrionicul se duce și se inserează în atenție, scoate ochii cuiva, atrage atenția oamenilor și atunci îi forțează pe aceștia, fie manipulativ pe seducție, fie manipulativ emoțional, dar îi forțează pe oameni să-i acorde atenție, în timp ce codependentul este cum ar veni omul din umbră. Stă cu minte și așteaptă să-i se acorde validare. Renunță la sine pentru celălalt. Codependența se formează întotdeauna învățată lângă persoane care nu sunt capabile de iubire. O persoană cum este histrionicul nu este capabil de iubire profundă, reală, e capabil doar de explozii de sentimente, obsesii, după care îi trec foarte repede și abandonează. Însă codependentul așteaptă, primește această explozie de atenție, după care așteaptă și sacrifică în continuare. Codependentul este cel care justifică comportamentele urâte ale celorlalți ca vulnerabilități ale celorlalți. S-a comportat așa urât pentru că era obosit, s-a comportat așa de urât cu mine sau m-a respins pentru că era trist sau era supărat de la muncă. Întotdeauna găsește justificări pentru comportamentul urât al celorlalți. Nu pentru că ar avea o stimă bună de sine și ar considera că nu este vina sa, ci dimpotrivă, se critică foarte mult. În permanență nu are niciun gând bun despre sine, nicio părere bună despre sine și în condițiile în care cineva l-ar lăuda pe codependent, s-ar simți rușinat și vinovat de atenția pe care o primește, de complimentul pe care îl primește, pentru că nu-l merită. De asemenea, părinții narcisici mai creează această reacție în copiii lor. Stima de sine, egoul pe care îl are narcisicul și totodată incapacitatea sa de a iubi, de a oferi afecțiune,
îl obligă pe copil să fie atent la nevoile narcisicului. Copilul se simte dator și răspunzător să nu-l supere pe narcisic. De asemenea, copilul se simte răspunzător să iubească histrionicul și să-i ofere atenție histrionicului așa cum o cere. Pentru că histrionicul, neasumându-și responsabilitatea, la fel ca narcisicul, privind sentimentele sale, dă vina pe copil, iar copilul devine obligat și responsabil de sentimentele pe care le are părintele său. Nu numai că este nenatural, dar este inversat raportul, iar copilul învață că el nu există și nu are dreptul să existe decât prin acordul părintelui, prin acordul autorității sau prin acordul persoanei relevante. Ca atare, la vârstă de adult, își va căuta în permanență astfel de persoane care să îi spună întotdeauna dacă e bun, nu e bun, care îl păstrează ca să poată să beneficieze de ceea ce are ca și resurse emoționale, dar în același timp îl și respinge neoferind o iubire, pentru că cu asta a fost învățat, pentru că așa a fost tratat întotdeauna, pentru că așa a învățat să creadă că merită și că asta este viața și relația și iubirea. Codependentul acceptă sexul în locul afecțiunii. Nu este ca histrionicul care confundă sexul cu iubirea. Nu este precum narcisicul care oferă sex pentru a-și valida că persoana cealaltă încă îi aparține, pentru a bifa acest comportament în ideea subjugării și a dominării persoanei victime. Codependentul este o victimă responsabilă pentru că, nefiind tulburare această codependență, ea provoacă dificultăți și provoacă probleme, menține relația toxică și o susține ca și cum este singura posibilitate pe lume. Și în viața sa este singurul lucru pe care îl merită, această iubire care doare. Însă, mai mult decât atât, codependentul, dacă este scos dintr-o astfel de relație, cu tot sacrificiul și cu toată suferința de rigoare, își revine, învață un alt pattern și își revine. Codependentul este acea persoană care are o structură sănătoasă și poate să învețe să ofere iubire, poate să primească realmente iubire, poate în mod real să găsească o relație funcțională din care să facă parte. Ceea ce nu se întâmplă nici cu histrionicul, nici cu narcisicul, pentru că ei sunt goi pe dinăuntru și ca atare au nevoie de persoane de codependente de la care să absoarbă toate resursele, să absoarbă emoțiile, să absoarbă visele, speranțele, să se folosească de stabilitatea și coerența lor pentru imaginea lor în societate. Uite, da, eu pot să am o relație, mai puțin contează că relația este cu persoana codependentă care este subjugată. Practic, codependența înseamnă subjugare, înseamnă o acceptare a subjugării, înseamnă că din postura codependentului accept să fiu pe planul 2, accept să mă las pe mine, accept să îmi donez emoțiile, resursele, abilitățile altcuiva, pentru că nu sunt conștient de ele, nu sunt conștient că le am, nu sunt conștient că asta este puterea mea, ci dimpotrivă am fost învățat să cred despre mine că nu merit, că nu sunt suficient de bun, că trebuie să ofer, că trebuie să renunț la mine, că celălalt este mai important decât mine. Persoanele codependente au o reținere, o durere, o suferință reală, au sentimentul de vinovăție și de rușine pentru că se gândesc că lucrurile nu sunt în regulă, pentru că se gândesc că le-ar putea fi mai bine singuri sau în altă relație, ceea ce
cumva forțează relația toxică, rămân acolo exact din acest motiv. Rămân acolo și din frica de a nu fi singuri, pentru că cine altcineva i-ar mai chinui și cine altcineva ar mai folosi acest rol de ghid, ca să spunem așa, în care ei află dacă sunt buni sau nu sunt buni, dar în același timp nu este o teamă de singurătate reală, așa cum este la narcisic și la histrionic, care suferă reale depresii pe subiectul singurătate. Pentru că histrionicul și narcisicul au nevoie de altcineva ca să existe, au nevoie de altcineva care să le valideze existența. Codependentul nu are nevoie de altcineva să-i valideze existența, ci are nevoie de altcineva căruia să-i ofere. Oferta o face de cele mai multe ori copleșitoare. Din nevoia sa de a primi această aprobare, această voie de a exista, între ghilimele, codependentul oferă foarte mult, este foarte darnic, își copleșește persoanele la care ține cu daruri, cu complimente, cu afecțiune, cu de toate. Pentru că acest codependent are de unde să dea, are aceste resurse în comparație cu histrionicul și narcisicul care nu le au. Și atunci, pentru o persoană care are un atașament anxios, cum este codependentul, să ofere este un sens în viață. Iar o persoană ca histrionicul sau narcisicul care are un atașament evitant preferă doar să primească, nu să ofere. Tocmai de aceea, codependentul se poate vindeca. Codependentul scos din mediu, din această relație toxică, își poate reveni și poate avea o viață calitativă, sănătoasă. Oarecum, această codependență este o provocare către lupta la dreptul de a exista. Așa cum histrionicul se bagă în seamă singur, tot pentru a exista, codependentul găsește histrionici și narcisiști tot pentru dreptul de a exista. Pe de altă parte, niciunul din ei nu știu că dreptul de a exista este pur și simplu dat prin naștere. Nu este nevoie să ne luptăm ca să existăm, pentru că deja existăm. Putem să luptăm să fim recunoscuți. Asta da, fără nicio problemă. Iar dintre aceste două tipologii, histrionicul și codependentul, doar codependentul poate exista realmente, într-un mod calitativ, sănătos și poate crea mai departe. Codependența este un comportament învățat. Histrionicul nu este învățat. Există posibilitatea ca și histrionismul să fie un comportament învățat din lipsă de altceva. Pe de altă parte, dacă este un comportament învățat prin experiențele de viață și prin propriile trăiri, se ajunge să se invalideze la un moment dat. Adică este atât de disfuncțional încât conștientizează că este ceva în neregulă și simte nevoia să corecteze acest lucru. Când există tulburarea în sine a personalității histrionice sau narcisice, nu există această conștientizare și nici această dorință de reparare. Codependentul își dorește să aibă o viață calitativă, ceea ce nu se întâmplă cu histrionicul și cu narcisicul. Ei doar gândesc la o viață, pe când codependentul simte că există această posibilitate. Și tocmai de aceea codependentul are mai multe trăiri negative de fiecare dată când conștientizează că este în neregulă. Codependentul știe ce este în neregulă, ci pur și simplu nu poate să-și înfrângă această teamă de a confrunta și de a-și cere dreptul la existență. Este un proces întreg. Nu este simplu. Nu pot să zic că de astăzi pe mâine m-am hotărât să renunț la codependență, pentru că de cele mai multe ori nici nu este conștientizată. Pentru că existând de atâta timp și funcționând ca un mecanism, pur și simplu nu mai este conștient de ceea ce simte. Spune deseori, nu știu ce simt. Ca atare,
această conștientizare îl ajută să se separe. Este primul pas, conștientizarea în orice proces terapeutic, iar mai departe decât atât există doar reîntoarcerea către sine și începutul iubirii de sine. Dar despre iubirea de sine și cum se face acest lucru vom vorbi într-o ediție viitoare. Până data viitoare, sunt psihologă Elena Harbur, gazda dumneavoastră, și rămâneți în echilibru.